Ce înseamnă să fii liber? Pentru mine înseamnă să fii liber că poți să te duci cu mașina unde vrei, fără să te controlează la graniță. Așa au făcut părinții mei. S-au mutat în Austria, după aia au primit copii, fratele meu, 30 de ani, după aia pe mine, 25 și după aia suroarele mele, sunt gemene, 23 de ani. Și libertatea e foarte importantă pentru fiecare om. Și dacă nu ești liber, te lupți pentru libertate și curge sânge și război și nu-i frumos, pur și simplu. Și libertatea e ca un fel de... e un fel de nevoie. Ai nevoie de libertate. Fiecare om are nevoie de libertate și e foarte important. Oamenii care n-au libertate se luptă pentru libertate în fiecare formă, cu război, cu vorbe, cu... Habar n-am. Deci, libertatea e și pentru mine foarte important, ca să pot să mă duc unde vreau, să fac ce vreau, să lucrez ce vreau și dar mai ca un actor să fii cine vrei, fiindcă poți să fii fiecare care vrei să fii. Mă cheamă Adrian Laza, sunt actor.